Sănătatea pe primul loc. Asociația Salvital și-a făcut un obicei din organizarea de caravane medicale încă din primii ani de activitate pentru a veni în sprijinul celor care ajung mai greu la medic. Caravana Salvital a ajuns în comuna Hărău. Cu ajutorul ei, doritorii și-au putut face mai multe investigații medicale gratuite. Caravana Salvital s-a oprit și în comuna Hărău. Cei care au dorit să afle cum mai stau cu sănătatea s-au bucurat, cu atât mai mult cu cât investigațiile medicale sunt diverse și gratuite și nu este nevoie de programare. Aceștia au putut sta de vorbă și cu medici specialiști. Cum vi se pare acțiunea de astăzi de la Salvital? Se pare o acțiune foarte reușită și foarte mulți oameni bătrâni pensionari care nu prea au posibilitate să meargă la spital, să umble pe drumul ăsta. Este chiar bine benefică pentru noi, mai ales că nu avem medic de familie deocamdată. Sperăm să vină cât de curând. Am înțeles că săptămâna asta vine și este chiar foarte benefică. Foarte bine primită și să zic, dacă neavând medic de familie, este bine primit acțiunea asta. Foarte bună. Pentru oameni mai năcăjiți ca noi, e foarte bun. Vedeți dumneavoastră că nu ne permitem. Anul 2024 a venit și cu servicii noi, precum consultații legate de testarea auzului, dar și de măsurarea densității osoase, în funcție de rezultatul anamnezei. Astăzi este a patra acțiune care o avem în județul Hunedoara. Am început să reluăm activitatea noastră, care o facem zi de zi în toate satele din județul Hunedoara, orașe și municipii. Ne bucurăm că oamenii au încercat să conștientizeze că aceste analize sunt foarte importante, mai ales că cred că v-a relatat unii dintre oameni că lipsa medicilor de familie este acută și atunci ei au undeva un interval de 2 ani, 3 ani, 4 ani de când au mai fost investigați de un medic de familie. Asociația Salvital a organizat caravane medicale încă din primii ani de activitate. În 2020 s-a dezvoltat conceptul de telemedicină, care aduce echipa de cadre medicale mai aproape de oameni, în toate localitățile județului, cu prioritate în zonele greu accesibile, sate de munte și cătune. Cu sprijinul Consiliului Județean Hunedoara, căruia i s-au alăturat pe parcurs mai multe primării din județ, echipele Salvital și medici voluntari au făcut pionierat într-un domeniu relativ nou în țară. Cu ajutorul caravanei Salvital, cei care doresc să își evalueze starea de sănătate beneficiază de un set de analize gratuite, consultații și primesc documentele cu rezultate.